Da, și bine v-am găsit la episodul numărul 3 din să jucăm FIFA 2008 cu Killer. Da, nici acum n-am terminat meciul, dar după cum vedeți e 2-1 pentru Real Madrid. Mamă, frate. Tu, Sergio Ramos al tău. Dar nu mai ba, acum vă pun aici un fault. Na. Mai se încendă. Mă doare în curcendă. A, roșu. Dacă bagă gol, mă supăr pe el. Mă supăr pe el. Oh, bine. Haide! Oh, do. Haide, mă, haide! Tu-ți ceva. Ah, no. Fuck. Nu știu. Stați așa. Nu. My FIFA, Game Settings, Playlist, Profile, Team. Nu știu acum ce să fac. Manager mode. England, Franța, Germania. Stați că vreau să caut ceva. România. Nu e România. Apar Republica. Da, mă rog. Irland, Italia, Germania. Uitați că și România trebuie să fie pe acolo. Fuck. Oricum. Uitați aici. Stați să uitați aici. Asta.